Salutare lumea, am venit cu un episod din seria noastră. Astăzi a venit să mi s-a alăturat Ciocomaz, care îl cheamă Marius. Eu sunt Fanu și vă salut. Eu sunt Alex și vă salut. Eu sunt Alexuțu și vă salut. Eu sunt Ciocomaz și vă salut. Astăzi vom merge la minat. Uite, Alexuțu și-a făcut în cop de diamant. De diamant. Nu știi tu, mă, limbajul meu. Deocamdată ne ocupăm de mine și de resurse. Eu aș vrea în episodul ăsta să veniți toți în fața minei. Acum toți să veniți. De ce? Ar fi să vedeți ceva. Nu, eu m-am dus la minare, apropo. Mă duc la minat, mă tesează. Vreau să facem o bătaie între... Vreau să facem un fel de mob arena. Adică să căutăm mob și să ne batem cu ei. În episodul acesta. Eu nu cred, nu. Nu? Nu. Ea înseamnă că doar eu. Dacă vrei, postezi pe canalul tău, dar nu pe canalul meu. Ne scuzați de chat, dar ne mai certăm. Și multă lume. Mă duc pe... Unde te duci? La Socolă. Care-i cu mine? Care-i în spatele meu? Gata, eu nu mai vreau să stau cu mobile. Pleacă, Ciocomars. Îmi dă de lag. Nu puteam să... Un creeper care se luptă cu mine și am... Ei, Alex... Hei, am găsit Fer. Fer. În limbajul nostru noi știm fer. Fă-ți. Nu vrei să ieși sus, să mă ajutați? Într-un minut, două, nu știu sigur, filmarea se va opri. Da. Nu vrei să vii sus? Eu sunt fanul și nu știu cât timp mai dura. Și nu poți să omori un scheleton. E, lasă. Și acum nu omoră unul. Lasă te omoare. De ce? Ca să-mi pierd eu toate itemele? Lasă. Să vin cu averea mea? O să am care am. Deci videoul va mai dura câteva secunde sau minut. Eu vă salut. Și eu vă salut, sunt Alex. și eu vă salut, sunt Alexuțu. Și eu vă salut, sunt Ciocomars. Odată cu acest episod. Și analfabet. Și pare că toată lumea râdea acum, inclusiv eu. Dar ce Ciocomars se bâlbâie. E analfabet. Sperăm să vă placă și vouă. Și vouă. Sper să nu vă supărați că vorbim urât, adică... Nu vorbim urât. Mai uneori mai vorbim urât și noi Mie așa. mai scapă câte o vorbă.